dragi! Salutare meu, eu sunt Ze Cătălin și vom filma un episod de Survival Games, episodul 2 din această serie de Survival Games. Am văzut că v-ați abonat, avem 11 abonați și chiar mă bucur. O să fac... Suntem alături de Vlad, ca de obicei. De fapt, nu ca de obicei, că am filmat 3 videouri fără Vlad și a fost mai bine, sincer. Păi ce mai mănâncă și el? Da, stați că nu vă las așa. Să stați. Începe în câteva secunde. Toți ți-au luat chesturile. N-am luat, că n-am. Da. Da, Vlade, să știi că nu. Sunt sigur și cum bine v-ați obișnuit, aș vrea să apăsați butonul de like. Așa, dar să știi că nu m-am apucat să filmez, i-am dat pauză la filmare. Ești prost. Gata, deci putem să-i batem pe ăștia cu hack. Da. Tipul ăsta încearcă să scape de noi, dar noi nu o să lăsăm normal. Bă, dar de ce nu pot să-l omor? Dar cum fuge așa? Da, l-am bătut pe tip. What? What? Vlade? Vlad? Bă, țiganule. Da, avem pe tipul ăsta și îl batem și trebuie să fugim repede că mă omoară ăsta. Ce prost ești, de ce te-ai dat pe mute? Ți-au venit părinții în cameră, ți-au zis, hai Vlad de la culcare, stingere. E prea târziu. Hai. Bă, unde ești, mă, tu? Te joci, uite ce? Da, încercăm să scăpăm de tipul ăsta. Vine după noi, n-am golden apple. Da, m-a bătut. Marci de aici că te... Știu la ce te gândeai. Deci ignorați, cred că o să tai părțile astea când el o să vorbească, fiindcă e prost. Așa, i-am închis. Mă sună el. Bă, ăsta-i Tehnohor. A, bă, nu am crezut eu. E Alin Tehnohor. Bă, mă sună, bă. Hai, marș. Încolo. Ce ești, mă? Eu sunt și tu. Da, eu sunt. Și dacă ești mai mare ca mine, care e ăla mai deștept? Vrei să zic? Eu sunt la Maiorescu, bă. Eu sunt la Maiorescu, bă. Nu. Da. Da, așteptăm aici. Ah, gata, putem să joc. Sunt în lumea mea, că nu te bag în seamă când îți juri. Prieten, deci cred că mâine, cam așa, mâine mult de scris, nu cred că o să postez. O să postez. Bine. Java 10 prieten e un prost prieten de-a lui. Bă, e unul român și facem timp cu el, că așa ar trebui. Ok, deci facem timp cu puștul, apar n-am... E rasist. Tu ești țigan și normal că ești rasist. Da, deci puștul va juca cu noi. O să... Gata, acum așa
2, 1, prieteni, începem. Facem timp cu puștul, fiindcă îmi place. Să pe primul loc, atunci. Hai, nu mă omoră. Dacă tu ieși, Da, ce să mai zic? Fost și la întâlnire hacker. Bă, suntem full și e bine. Foarte bine. Ce cu proasta asta aici? Pe primul loc. Stai să mergem la tip. Tipul. Cât te face un sport? Vrei să zic ce sport faci? Da, ce faci tu? Suntem la basket amândoi. Sportul mâine. Da, sportul mâine, da, e basket. Uite-mă ce mă rog căcătură. Se vede unde ești. Vlade, nu ți-au zis mămica ta și tăticul tău să nu mai înjuri? Nu e sub asta. Sub asta. 10. Bă, ăsta, cum te cheamă? Ai, Anci. Se vlădăreică. Au, scuze! Ce, eu? Scuze, nu! Stai! Nu mai da mine! Cine? Puștu! Bă! Vine unul! Ai, ia-ți. Eu mi-au calculator, fraier. Da, da. E prea proastă ea pentru Minecraft. E prea proastă ea pentru Minecraft, Vladi. Cât e ceasul ca să știu să intru pe... Bă, trebuie să intru pe GTA. Ce te mă? Să-mi iau apartament. M-a omorât ăsta. Marci că ți închid. Și ai văzut cum e să-ți închid. Da, prieten, deci nu știu cum... Am câștigat odată o mapă și am văzut pe toți. Acum nu mai pot. Poate mă întâlnesc pe Java. E prost ăla. What? Deci avem armură și nici nu stăm să ne uităm la ei. Java. Plecăm și omorâm. Deoarece... Nu e pe intra Java 10. Bă, mă mir că e obsedat de Minecraft. E obsedat de Minecraft copilul ăla. Ce? E obsedat de Minecraft copilul ăla. Prieteni, deci săptămâna viitoare îmi vine PC-ul și cred că o să filmez după PC. Ești handicapară. Și nu mai filmez cu tine. Stai să închidem, i-am închis. A fost mai simplu. Stai să vedem dacă ne mai sună. Dacă nu ne mai sună, e bine. Ne sună. Dați un pic să sunăm. Știi că te mai vrea să știu că nu mai vorbesc cu tine? Bă, dar de ce ești așa rău și îmi strici filmulețele faci de obicei? Vrei să intri pe GTA, adică? Să Ne. te bagi într-un clan? E clanul lui Mădălin? Ce clarul? Pește prăjit? Lui Mădălin, bă. Adică pește prăjit, nu? Bă, am bănuți. Doar apartament. Da, o să așa. Apartament. Vlade, Ia, uite apartamentul lui Java 10. Dacă nu puteam să fi și apartament. îl omorâm pe tipul ăsta, deci dacă îl omorâm... Pe 21 al tâia. Care era, mă, care se expira azi? Acum, de fapt. La ora asta. Ce expiră, mă, chiria? Ce expiră? Da, să știi că chiria, că eu caut să-mi închiriez un apartament și nu prea găsesc. 21 al tâia nu, 26 al tâia nu, Mamă, de ce... 17 al tâia nu, 20 al tâia, 20 al tâia. Care era, mă? Și-a prelungit. Și că l-am omorât pe tip. Ce simplu a fost. Bine, Mai nu? că puțul meu și de zilele mele. Zici că-ți mă rugăciune. Cine ești? Eu sunt Vlad, tu? Nu,
cine ai zis că erai? Zici că ești cine? Zici că spun rugăciune. Până și rugăciunea au zis mai frumos. Nu te închinai, tu zici că spălai muște. Bă, nu spălam muște. Luam, nu știu, dăteam muștele la o parte. Păi, Vlad, nu știi diferența dintre a face muște? Că nu știi tu, că nu ești deștept ca mine. Nu ești deștept ca mine, Vlad. Nu ești tu Mihaiță din Berceni. Nu ești. Da, nu sunt. Nu sunt. Era să zic nu sunt. Nu pot să mănânc biscuitele. Da, ghiși când mi-a dat... What? Când mi-a dat biscuitele ăla? Știi când mi-a dat? Vlad. Ce prost e. Bă, dacă vrea să zică ceva. Da. Nu-i vine măsă. Era pe mult. Ba, erai pe mute. Păi de ce te dai, mă, prostule, pe mute? Pățână. E doamna la fitness. E doamna profesoră la fitness. Oh, ce-ai vrea tu, Vlade, dar nu poți. Păi nu, doamna dirigent. Bă, de ce nu pot să... Ci că n-am toate ingredientele. Vlade atât ratat încât... Nu știu, n-a avut nici o absență, n-are absenție. Ce? Tu? Bă, am două. Da, l-a bătut! I-am dat... Îmi dă clean up, puștu! Îmi dă clean up! Fugim! Mi-a dat clean up! Gata, când în jur e plin de apă, dar să câștigat, tu ai de câștigat runda pe ce se arată trei negri inați într-o casă. Chiar dacă mai am o inimioară, și ea e importantă pentru mine. Bă, am 3 pui și eu nu-i mănânc. Când anii trec, obiceiurile rămân. Da. Și prima dată arătă o fată mică de o casă care ia foc și făcând selfie. Și după când era mare arată tot lângă o casă cu flăcări. Da, știu. Da, cam asta a fost, prieteni, episodul. Cum a murit, deci a murit la hub. Uitați cât lag e. Cam asta a fost episodul de Skyward Survival Games. Mă scuzați că nu câștig. Tu ce-ai filmat acum? Survival Games. Și cam asta a fost, prieteni. Ne vedem episodul viitor. Cred că îl voi face mâine sau poimine. Mâine postez, sigur. Dar nu cred că o mai fac mâine. Și cam asta a fost. Ne întâlnim data viitoare.